Vă prezentăm fantasticul Pampered Toes Sensation. Primiți-o cu drag pe minunata prezentatoare și fosta regină a frumuseții, Michelle Rousseau. Urmează prezentarea Pampered Toes Sensation. Ce fel de produs e? Cu Pampered Toes Sensation vă veți răsfăța degetele de la picioare și veți scăpa de durere. Rezultatele obținute sunt incredibile. Rămâneți alături de noi și veți cunoaște cel mai nou produs de îngrijire a picioarelor. Pampered Toes Sensation e soluția ideală pentru picioarele obosite. Suferiți din cauza pantofilor, dar nu vreți să-i schimbați? După o zi istovitoare simțiți că vă dor picioarele? Pampered Toes Sensation oferă relaxare picioarelor dumneavoastră, îndreaptă degetele de la picioare și totodată le masează. Scăpați de senzația de durere din timpul zilei, picioarele dumneavoastră vor fi din nou pline de energie. În plus, acest aparat minunat îmbunătățește circulația sângelui. Vă veți convinge personal de calitatea acestui aparat. Veți afla în minutele următoare cum puteți comanda acest produs ce a făcut furori. Urmăriți prezentarea. Michelle Rousseau, fostă regină a frumuseții, vă va dezvălui toate detaliile ce țin de Pampered Toes Sensation. Bună! Mă numesc Michelle Rousseau. Vreau să vă prezint un produs minunat pentru picioare. Noi, femeile, suntem înnebunite după pantofii cu toc. Îi cumpărăm chiar și în cazul în care ne strâng puțin. De ce? Fiindcă ne vin de minune. Zilnic purtăm pantofi strâmți și deloc confortabili. Nu-i de mirare că seara ne dor picioarele. Cunoașteți senzația asta, sunt convinsă. Și dumneavoastră, doamnelor, ați trecut prin asta. Pantofii ne strâng și ne provoacă dureri. Mergem la cumpărături, avem zile grele la birou sau ne jucăm cu copiii, iar în cele din urmă durerea devine insuportabilă. V-ați arunca pantofii? N-aș crede. Ne plac pantofii noștri și vrem să fim mereu elegante și frumoase. Dar durerea devine foarte neplăcută. Doamnelor, uitați de durerea de picioare. Vă prezint acum un produs formidabil care vă poate schimba viața. Vă voi dezvălui un secret pe care l-am aflat recent și datorită căruia puteți scăpa de durerile de picioare. Secretul e Pampered Toes Sensation. E foarte simplu de folosit. Aplicați-l pe degetele de la picioare, așezați-vă comod și veți fi răsfățată. E simplu. Pampered Toes Sensation îmbunătățește circulația sângelui și vă ajută dacă aveți varice sau tromboză. Funcția de vibrare vă masează ușor piciorul, calmează mușchii obosiți și vă veți simți ca și cum ați face yoga. Comandați acum aparatul Pampered Toes Sensation. Vi-l oferim la preț promoțional. Vă facem cadou un aparat roz Pampered Toes. Nu am terminat. Dacă sunați acum și comandați, veți primi cadou un alt Pampered Toes de culoare albastră. Unul puteți să-l folosiți dumneavoastră, celălalt poate fi folosit de un membru al familiei. A treia pereche puteți să o faceți cadou. Oferiți-vă dumneavoastră și familiei momente de răsfăț. Sunați acum și veți primi 6 aparate Pampered Toes Sensation. Vi le oferim la preț promoțional. Uitați de durerea provocată de pantofii incomozi. Nu vă veți mai simți jenat din cauza picioarelor umflate. Comandați acum Pampered Toes Sensation. Vă veți simți de parcă ați face yoga. Durerea poate dispărea după prima folosire, iar dacă folosiți aparatul timp îndelungat, durerea poate dispărea definitiv. Funcția de vibrare a aparatului Pampered Toes Sensation vă masează ușor degetele de la picioare. Nu veți fi nevoiți să renunțați la cumpărături sau plimbări din cauza durerilor de picioare. De ce să suferiți în continuare când soluția e la îndemână? Uitați de durerile insuportabile și bucurați-vă zilnic de masajul ușor. Veți avea impresia că faceți o baie relaxantă. Dacă sunați și comandați acum Pampered Toes Sensation, veți primi 3 perechi de Pampered Toes. Un Pampered Toes Sensation cu funcție de vibrare, un Pampered Toes roz și un altul de culoare albastră. Faceți un pas simplu și veți avea picioare relaxate. Uitați de durere, iar noi vă vom răsfăța cu 2 perechi de Pampered Toes. Pampered Toes Sensation e fabricat din materiale de calitate. Aparatul e moale, nu are miros neplăcut și nu provoacă alergii. Produsul nostru poate fi curățat foarte ușor și e rezistent. Funcția de vibrare e rezistentă la apă și funcționează pe bază de baterii. Pampered Toes Sensation e cel mai bun aparat de masaj pentru picioare. Încălțați pantofii preferați și mergeți la plimbare. Comandați Pampered Toes Sensation chiar astăzi. E făcut dintr-un material ce conferă răcoare, iar datorită funcției de vibrare, degetele dumneavoastră vor fi masate ușor.
și vă veți simți relaxat. Durerea va dispărea. Dacă ați avut o zi istovitoare, așezați-vă pe canapea și bucurați-vă de un masaj relaxant. Uitați de durere și bucurați-vă de masajul relaxant. Nu risipiți bani și energie căutând alte soluții. Veți avea parte de masaj relaxant în intimitatea căminului dumneavoastră. Sunați și comandați acum Pampered Toes Sensation. Vi-l oferim la preț promoțional. Vă facem cadou un aparat roz Pampered Toes. Dar nu am terminat. Dacă sunați acum și comandați, veți primi cadou un alt Pampered Toes de culoare albastră. Unul puteți să-l folosiți dumneavoastră, celălalt poate fi folosit de un membru al familiei. A treia pereche puteți să o faceți cadou. Oferiți-vă dumneavoastră și familiei momente de răsfăț. Sunați acum și veți primi 6 aparate Pampered Toes Sensation. Vi le oferim la preț promoțional. Uitați de durerea provocată de pantofii incomozi. Nu vă veți mai simți jenat din cauza picioarelor umflate. Comandați acum Pampered Toes Sensation. Vă veți simți de parcă ați face yoga. Durerea poate dispărea după prima folosire, iar dacă folosiți aparatul timp îndelungat, durerea poate dispărea definitiv. Funcția de vibrare a aparatului Pampered Toes Sensation vă masează ușor degetele de la picioare. Nu veți fi nevoiți să renunțați la cumpărături sau plimbări din cauza durerilor de picioare. De ce să suferiți în continuare când soluția e la îndemână? Uitați de durerile insuportabile și bucurați-vă zilnic de masajul ușor. Veți avea impresia că faceți o baie relaxantă. Dacă sunați și comandați acum Pampered Toes Sensation, veți primi 3 perechi de Pampered Toes. Un Pampered Toes Sensation cu funcție de vibrare, un Pampered Toes roz și un altul de culoare albastră. Faceți un pas simplu și veți avea picioare relaxate. Uitați de durere, iar noi vă vom răsfăța cu 2 perechi de Pampered Toes. Pampered Toes Sensation e soluția ideală pentru picioarele obosite. Scăpați de senzația de durere din timpul zilei, picioarele dumneavoastră vor fi din nou pline de energie. În plus, acest aparat minunat îmbunătățește circulația sângelui. Pampered Toes Sensation oferă răsfăț picioarelor dumneavoastră, iar durerea va dispărea. Pampered Toes Sensation. Sunați și comandați acum!